Bună și bine v-am regăsit la un nou episod! Astăzi avem 5460 de trofee și aproape tot ăsta am făcut din Edgar. Adică uitați-vă câte trofee am pe Edgar, 449 și niciodată n-am avut atâtea trofee pe Edgar. Adică și am jurat să nu mă joc cu el decât când ajung la 5000 de trofee. Și am jurat și am făcut-o. De-abia aștept să beau și pe tic. Mai puțin și la pe tic. Hai să ne jucăm un meci cu Edgar, pentru că sunt foarte bun cu Edgar. Încep să fiu foarte bun. Stai să mă pregătesc. Gata. E puțin diminuat. 10:43 și da, la 8 și ceva. Acum vreo 2 ore. Eu nu le-au pe ăștia cu singurele. Toate ăștia două. Tot timpul le-am luat pe astea două. Să le iau tot timpul pe astea două. Ura! De ce pierd tot timpul când filmez? Pierd doar când filmez. Asta chiar mi se întâmplă tot timpul. Să încerc să joc destul de bine. Nu mă duc pe Nita, pentru că Nita are destul de mult de mergere și destul de multă viață pe lângă mine. Și Surger destul de puțin. Ai mai puțin de viață. Aproape la fel de viața ca că vine coltleanu. Vine cotletul de porc. Bună, hai la vine să fac. Hai la atunci, hai la. Gata. Hai la, vino, scumpi, vino. Ce faci, mă, că oricum te omor? Uite, runda asta, nu știu de ce fată de bună. Acum. Așa, una e bună. Voi fugi. What is going on? Dude, pe bune? Era acolo. Era acolo și stătea să nu-l văd și după aceea când să vin să mă omoare, uite așa. Așa. Să-mi dea. Așa să-mi dea. Mamă, Edgar. Dar mai multă viață decât mine. Nu se prea întâmplă asta. Opa, dacă puteți să închid videoclipul. Milaio! Nu mă duc și mie. Sunt asta chiar de treabă. Sunt chiar de treabă. Mi-a aruncat telefonul, scuze. Că să nu joc. Am intrat. Nu vă spun. O să ghici. Intrai sau nu intrai? Bă, nu știu dacă intrai. Da. Among Us. Am intrat. Eu sunt un albastru, dar eu vreau să fiu roșu. Tot timpul vreau să fiu roșu, dar nu dă roșu. Gata, am pus. Hei! Nu-i corect. Portocaliu. Nu, ce rapid e.
și cineva. Star! No! More! Ce nebun mai sunt și ăștia. Ce acum mă ascult după ăsta să nu mai vadă nimeni. O-te! O-te! Ei, ia uite, zici că sunt Jason cu masca trasă. Au, și Alice și asta, cred că. A, că ce șiră! Gata, m-a pus ei roșu. What ce-i cu copilul ăla acolo? Ceva. A. Bebete de bune. Ia, hai să mergem. Pe aici, pe aici, pe aici. Și pe aici. Eu mă pricep la asta. Deja, boss. Asta e să ne băgăm pe altul. Nu trebuie să mă de aici. Sunt înfundat. Da, nou fericit la cuci. Dacă vedeți acest videoclip seara, pentru că seara e nou fericit. 31 decembrie. Nou fericit tuturor. Start! Vete che pure? Cinque montoneri. Oh, stai, avem un task aici. Viteza care trebuie să o dați aici este... Hai, mă! Of! Îmi faci task-ul necrezut. Că înainte așa mergea. Ce are Among Us cu mine? Pink. Pink, mă, că el fulănga, el bate. Nimeni nu vota, asta e bine. Bă, ce răi. Mamă, ce răi ies. O să vadă că nu știu. Nu-s. Pink.
Pe bune! Eu vou zis să-i ca Pinche, mă. Of. Crevete, pe bune! Mai stăm doar un minut pentru că... Îl fac pe ăsta mai întâi. Uite, asta trebuie să fie viteza. Nu! Pe bune, nu mă pricep. Deci, 1, 2, 4, 8. 1, 2, 4, 8. 1. Ok. Nu, Lemon vine după mine, Lemon e. Dacă Lemon. Of. Mai e una aici. Hei! Cine mi-a închis ușile? Parcă vezi că e un cadavru. De Alben? Ai făcut un kill pe aici? Nimic. Pinche, suspicios. Dar cam atât a fost acest episod. A fost Popa cu Mihai Bardici. La revedere!